cum să creștem eficiența vânzărilor și, în același timp, să îmbunătățim calitatea comunicării cu clienții. Se pare că am găsit răspunsul. Vă prezentăm NeuroSalesperson, un angajat de nouă generație care vă ajută nu numai să încheiați tranzacții mai rapid, ci și să o faceți profesional, cu acuratețe și cu cea mai mare grijă pentru fiecare client. NeuroSeller oferă interacțiune personalizată cu clienții folosind comunicarea vocală și text, ceea ce ajută la crearea relațiilor de încredere încă din primele minute. Și nu mai trebuie să vă temeți să intrați pe piața internațională, deoarece vânzătorul poate comunica cu clienții în 150 de limbi. Alicia, wait. I heard that you sell computers. Do you sell computers? Diana, I represent the Neurobusiness Studio und wir entwickeln Pläne zur Optimierung der Personalkosten. Leider verkaufen wir keine Computer, aber wir können Ihnen helfen, bei den Lohnkosten zu sparen, mais nous pouvons vous aider à économiser sur la masse salariale, ce qui pourrait vous aider à acheter le matériel dont vous avez besoin à l'avenir. Neurovânzătorul diagnostichează nevoile cheie ale clientului și se concentrează pe rezolvarea acestora. Prezentările sale reflectă cu acuratețe valorile și abordează punctele dureroase pentru a ajuta clienții să ia decizii mai rapid. I understand, but this seems a bit too expensive. I understand, Diana. However, if you compare it to the salary of a regular employee, which can be replaced by implementing a neuro employee, right? Investments can pay off in just a couple of weeks. And after that, it will bring in pure profit for many years. What do you think about this? Obiecțiile, întrebările complexe sau scenariile non-standard sunt sarcini pe care le gestionează profesional, demonstrând o mare flexibilitate și o înțelegere profundă a clientului. So what does this plan actually involve? And what can be optimized? When did you just open? It seems that there isn't much room for optimization there yet. I understand your doubts. Even at early stages, you can lay the groundwork for effective management of personnel expenses. We can help you figure out how to effectively plan your staff, optimize workflows, and use modern technologies to boost efficiency. This can help you avoid unnecessary expenses in the future. Would you like to discuss this in more detail? Datorită modelelor de vânzări în mai mulți pași, NeuroSeller construiește o comunicare eficientă în fiecare etapă, asigurând eficacitatea chiar și în procesele complexe. Vă face vânzările mai precise, mai profesionale și mai orientate spre rezultate. Când clientul este gata să cumpere, NeuroSeller preia controlul asupra procesului. Emite facturi și trimite linkuri de plată și oferă suport pentru finalizarea plăților, asigurând confortul la fiecare pas. În cazul unor situații neprevăzute, conectează rapid angajații în direct pentru a rezolva imediat problemele. Dacă momentul comunicării se dovedește a fi incomod pentru client, atunci NeuroSeller va programa automat un apel repetat la o oră potrivită. Let's clarify a convenient time and date for the meeting. Please suggest a few possible dates and times. Well, let's perhaps do it next week in the first half, Monday or Tuesday. Great, Diana. I'll schedule you for a meeting with our manager in the first half of the day on Monday next week. We look forward to seeing you at the consultation. NeuroSeller nu numai că interacționează cu clienții, ci ajută și la sistematizarea datelor. Menține o bază de date pentru clienți, înregistrând informații cheie și colectând feedback și oferă o integrare completă cu sistemul de vâsă. CRM, sincronizând datele în timp real. Acest lucru garantează transparența proceselor, controlul deplin asupra vânzărilor și capacitatea de a se adapta rapid la condițiile în schimbare. NeuroSalesman este noul dumneavoastră standard de vânzări. Tehnologie care funcționează fără probleme, rapid și eficient, astfel încât să vă puteți concentra pe ceea ce contează cel mai mult. Știe să găsească o abordare față de fiecare client, se adaptează oricărui scenariu și este mereu concentrat pe rezultate. Tehnologiile sunt ca ta. Viitorul începe cu decizia ta. Rezervă o consultație și află cum tehnologia poate funcționa pentru afacerea ta.